La Beta Minigames. Merge puțin. Beta Minigames. Suntem pe serverul TNT Craft. Mergem la Hide and Seek. Frumos. Că mie îmi place Hide and Seek. Cred că am puțin de lag, nu știu. Mă rog, hai să începem. Acesta este skin-ul meu, că nu i-am arătat niciun videoclip. Sunt un panda cu o glugă. Îl iubesc. Haideți să intrăm. La Arena 1. Deci, Arena 2 sau Arena 1? Unu. Unu. Păi ești un tip aici. Bă, că te vedeam că era în fața semnului cu Arena 2 și Click știam primer. Yeee! Așteptăm și noi. Cred că o să pun o muzică pe fundal, știi, când e mai greu. Mi se pare că s-au schimbat astea, știi tu, cum se spune? Mă duc dacă te uiți și am link-ul dacă Eu mă auto-neteuz. 3, 2, 1 și nu vrea să fii sticker, nu sticker. Nu, am cel mai prost bloc. Mamă, am cel mai bun bloc. Ce ești? Ceva bun. Eu sunt sticker. Eu sunt Harana, chiar? Da. Harana pentru cei jumătate. Așa că faci ce Ai faci început? cu direct, îmi spui mie ce bloc ești. Și tu ai început? Da. Și video pe tine. Ești sincer? Poate. Da. Nu te văd un bloc pe aici, cred. Nu te văd aici. Și bloc pe aici. L-ați văzut și voi pe sticker. Te privesc. Uite, că să uiți la mine imagine. O să fie o rundă foarte ușoară. De dată ce Ștefan e sigurul, fără supărare. Mi-am pus un... Nu o să ghicești niciodată ce sunt. Never. Nu. Ha. Stai să vorbesc mai tare. Crezi că nu mai aud? Sau ceva de genul? Eu sunt un bloc frumos. Tu ești un sicor urât. Ești un pân. Ce? Ești cumva pân. Nope. Nu e ghicit niciodată, nu-i așa? Lemn. Poate. Un fel de lemn. Pe care nu mai ciudat din zona africa. Lasă-mă în pace, monstru, fără inimă. Tu n-ai respect pentru logo. Așa ar trebui. Deci parcă mă minte acum. Poate. Poate că sunt o bibliotecă. Poate că sunt highway. Poate că sunt lemn. Poate că sunt chest. Sunt peste tot! Peste tot, nebunule. Ha! Ce? Și am trebuit să găsesc 4 blocuri. Oricum eu am ascuns o stare bună. Tu nu vei ghici niciodată. Au voi fi și flower pote? Cred. Nu te mai văd, Ștefan. Mamă, deci voi câștiga. N-am decât puține secunde. Block hunt. Nu vreau să fiu vânat. Cu ce am greșit? Cu ce am greșit eu azi? Acum. De ce? Sunt de toate, Ștefan. Nu. Poate, sunt tot ce vrei tu. Nu trebuie să te gătești. Nu o să mă găsești niciodată. Sunt de toate, Ștefan. Nu mai ezită. Serios, m-am prins pe nimeni. Sunt barză. Ești barză. Și am și lagul ăsta. Tu ai lag? Da. Mamă, cât ai. Mie merge strună. Chiar? Da, uite, am eu, Ștefan. Nu m-am uitat. Ba, da! Deci gata, Ștefan, n-ai vrea să mă vânezi. Dacă te invita, n-ai vrea. Nu m-am uitat. Ba, da. Da, acum... Mai că n-am da. Ba, nu, deci gata. Ștefane, că te uiți la mine. N-am văzut.
infernal. Acum o să-mi distrug prietenii. Ia. Merge greu, nu știe de ce. Nu pot să-mi distrug prietenul, ce serios acum. Aha! 38 de secunde, 37. Da. Ok. Mă duc cutie. Este neobiști cu gata, 18 de mai biston. De biston. Am pierdut. Și cum asta a fost? De ce fac? De ce arată imaginea așa? Ok. Papa, YouTube, arrivederci și te bune. Bye, bye. Mai filmăm cu unul? Yeah. Vreau să mai filmez încă o dată să mai țin aici de vorbă. Sau să închei filmarea acum. O idee bună. F9, parcă.